Acum, te rog, te aud. Zi. Deci, mă văd pe malul mării, văd marea, Așa. Ce culoare are? albastră. E zi sau noapte? E zi, cred. Da. Uită-te la tine și spune cum arăți, cum ești îmbrăcat, în ce culoare. Albastru. Ce faci acolo? De ce te afli acolo? Mă văd singură. Stau, mă uit. Ce stare ai? Observă-te, simte-te. Așa. Aștept. Ce aștepți? Întreabă-te. Ce aștepți? Nu-mi dau seama. Dar cum te simți? Ce stare ai? De așteptare, nu. Ești mulțumită, ești nemulțumită, ești fericită, ești tristă, ești supărată, ești E îngrijorată, cum între, ești? parcă. Așa și așa. Ești cam în neutru, nu? Da. De ce te afli acolo? Ai zis? Aștept. Ce aștepți? Aștepți pe cineva sau ceva anume? Cred că ceva. Îndrăznește, Elena. Tu ai toată, în câmpurile tale există toată informația. Îndrăznește și ai curajul să-ți asculți corpul. Așa înveți. Să te cunoști, să te descoperi, să afli. Mai vrei să ne spui ceva? Nu mai pot. Nu, Bun. nu. Rămâi cu atenție acolo. Și hai să vedem, Amalia, cum te vede. Așteaptă corabia să treacă pe malul celălalt. Așteaptă o corabie informațională ca să o treacă pe malul celălalt. Eu o găsisem într-o livadă. O livadă împrejmuită de un gărduț mic, cu stinghii așa, una peste alta, albe, de jur împrejur. Foarte mulți copaci, foarte mulți meri. Ce mi s-a părut interesant e că un măr făcea fructe roșii, un alt măr înflorea, un alt măr mugurea, un alt măr se ofilea, un alt măr se pregătea iar să rodească și, cum să spun, are grijă de grădina asta foarte multă, dar este foarte nerăbdătoare să culeagă merele care se coc. Deci, și le depozitează, le strânge într-un colț. Și am întrebat, ok, dar de ce le păstrezi și până când, de ce nu le lași să se coacă? Sunt coapte, dar nu sunt coapte total. E frică să nu vină să le mănânce păsările. Și ea le adună din copac și le... Le adună, dar când sunt așa... Cum Exact. Deci preferă să le țină acolo depozitate, lăzi peste lăzi peste lăzi, ca să se coacă acolo și stă acolo. Și îmi place cum adună frunza, cum se duce și o depozitează unde e nevoie de ea. Și la un moment dat mi-a spus că parcă e foame. Și zic, de ce nu mănânci mere? Și mi-a zis că sunt prea frumoase ca să le mănânce momentan, dar îi place să vadă rezultatele muncii ei. Adică faptul că a avut grijă de livada asta și a început să vadă roadele muncii ei. Hai să mergem acum în scena cealaltă, Amalia, pe care a perceput-o ea, să vedem unde vrea să meargă. Pe celălalt mal, ai zis. Cu ce scop? Pentru cunoaștere absolută, îmi spune. Câtă energie a sufletului are ea la acest moment? 98. De ce simte uneori că se mișcă în jurul ei
câmpul și simte un fel de amețeală. Pentru că a început să fie foarte deschisă vibrațional și frecvențial, pentru că a început să-i se deschidă mai mult al treilea ochi, dacă mă întreb pe mine la cum o văd eu și inclusiv spiritul meu a dat așa din mâini, își deschide al treilea ochi forțat, Da, e nerăbdătoare. mai să repede știți. decât e necesar, iar lucrurile care începe să le simtă forțat, o debusolează, o sperie. Trebuie să ai răbdare, Elena, să aștepți când vine timpul, când corpul este pregătit. Spiritul ei îi dă semne cu țiuitul urechilor. Vrea să-i spună ceva? Nu doar spiritul ei dă semne, inclusiv când frecvența ei se schimbă, inclusiv când se ridică brusc în energie, în momentul ăla țiuitul în ureche înseamnă dereglare, ce e mult, nu e neapărat și bun. Dar da, și câteodată spiritul ei spune că îi vorbește și îi vorbește nu neapărat coatenționează de un pericol, îi spune mai degrabă când să o ia ușor, când să respire, când să nu se agite, când să nu mai pună atâtea întrebări. Urechea dreaptă într-un fel, urechea stângă într-un fel. Ea vrea să știe exact ce... N-are treabă, în funcție de zona care e mai sensibilă. Informația este ori așa, nu contează ce ureche, nu? Este aceeași informație, dar câteodată are mai sensibilă, are mai multă receptivitate pe stânga, spune spiritul ei, câteodată mai multă receptivitate pe dreapta. Deci, cum am zis eu, trebuie să urmărească un pic ca să vadă ce se întâmplă în viitor și să-și dea seama cum percepe informația. E mai degrabă dorința ei de a se ridica mai mult, mai mult. În toate se vede graba ei de a ascensiona, se pare. Mai are o amintire veche și vrea să înțeleagă ce fel de atac a fost și cine a atacat în noaptea de Paște. Am simțit o forță ce vroia să mă absoarbă. Nu m-am speriat, am reacționat. Paștele trecut, adică acum un an. Am înțeles. Da, îmi arată amintirea și mi arată senzația. A fost o senzație meditativă conștientă pentru ea, adică nu o văd dormind, adică nu i s-a întâmplat chestia asta în timp ce dormea din somn. E, cum să spun, un fel de decorporalizare semiconștientă care a scindat cu tentativa de pericol, deci era în pericol, da? În preajma sărbătorilor ăstora importante, spune spiritul ei. Sunt deschise foarte multe portale prin care intră foarte multe entități la recoltare și la racolare. De energie. Iar pentru ea era un pericol în momentul acela să intre în astral, mai ales că, cum să spun, o făcea în inerție. Nu o făcea cu un scop, nu o făcea cu o cauză, nu știa ce să facă și cum să facă. Și a fost băgată forța de către spiritul ei, mi-arată. Dar senzația a fost puțin de tensiune, puțin de presiune, puțin de... a zguduit-o un pic. Adică ea probabil din curiozitate a ieșit instant în astral și spiritul a băgat-o înapoi că era pericol, nu? Nu știu. N-aș putea să interpretez că a fost neapărat curiozitate, cât a avut ea, s-a gândit foarte mult înainte, gândindu-se foarte mult înainte, la un moment dat e ca și când și-a liniștit corpul și a permis să se decorporalizeze. Care i-a permis să se decorporalizeze. Corect. Deci starea ei a determinat ieșirea. Bun. A terminat divorțul în octombrie. A fost o relație karmică? Destul de karmică, da. A încheiat tot karma? E încheiată karma cu toți. Și cu copiii? Cu absolut tot. Cu mama ei, după vârsta de 20 de ani, nu s-a putut înțelege. De ce?
Asta o altă curiozitate veche, care o frământă probabil. Știu că a rămas însărcinată într-un moment dificil din viața ei. Încearcă să o înțeleagă după cum... Ca să poată să-și activeze maternul, spune spiritul ei, a trebuit să se întrerupă conexiunea cu mama ei. A fost o relație relativ bună. Acum am spune, depinde din prisma noastră cum înțelegem noi bună. Cu bune și cu rele, dar față de alte exemple care mi le arată acum, relația ei cu mama a fost relativ bună. În schimb, după vârsta de 20 de ani, ea trebuia să își regăsească singură maternul. A intrat pe linia de potențial bună pentru ea în privința asta. În familia ei, bunicii de pe tată și o soră a tatălui s-au sinucis. A afectat-o în vreun fel acest fapt? A afectat-o până la prima hipnoză, foarte mult. Relațional, mai exact. După relațional, imediat aproape paralel, îmi arată și financiar. I-a conferit foarte multe stagnări pe perioade foarte lungi în existența ei din viața asta, îmi arată spiritul ei. Doar prin faptul că ea s-a gândit și s-a întristat la asta sau influență directă de la cei? Influență directă pe karma de neam. Bun. Acum nu mai are urme ale afectării, da? Zici, doar până la prima. Nu. Nici din relațiile karmice nu mai sunt urme absolut deloc. E ca și când i s-a dat un refresh. Tocmai de aceea ea are o livadă atât de frumoasă. Da. Și tocmai de aceea spiritul meu zice că aici este puțin discutabil. Și intervine și spune, ne place foarte mult livada ei, ne place foarte mult cum întreține livada ei, dar în schimb nu ne place starea ei. Ea se ocupă tot de mediul extern în loc să... L-am rugat puțin să detalieze chestia asta și a spus exact așa, ea vede destul de bine schimbările, le realizează, decât că nu apucă să se bucure și să trăiască în sentimentul ăla de recunoștință, de mulțumire a ei față de ea, nu față de mediul extern, a ei față de ea, ca să se bucure, să apuce puțin mai mult să se bucure de ceea ce a reușit să realizeze până în momentul ăsta. Ea are sentimentul ăla și emite vibrația aceea de nerăbdare. E ceva de genul mi-am cumpărat o pernă acum, că mi-o doream foarte mult, am perna, o așez în pat și după aceea zic, da, mai vreau una. Și se întoarce imediat cu spatele la pernă și se uită de unde mai au o pernă, știi? Pentru că ea deja a văzut că se poate și o vrea pe următoarea. Și îmi spune, zice, dar ea n-a realizat că trebuie să o privească puțin pe asta, n-a realizat că trebuie să doarmă puțin pe asta, nu s-a obișnuit cu asta. Da, deci trebuie să se bucure de realizările ei. De asta nici nu acceptă să mănânce din merele, din fructele rezultate de pe munca ei. Pentru că încă nu s-a deprins să se bucure de rezultatele ei. Vrea să schimbe locul de muncă. Cât este de benefic locul nou? Am măsurat. Localitatea unde vreau să mă duc este mult mai mare energetic de aici, unde sunt acum. Bun, deci nu ne-a spus locul de muncă, spune doar vreau să schimb locul de muncă. Cât îmi este de benefic noul loc? Corect. Aici spiritul ei spune, zice, dacă sunteți atente aici, la fel îi vedeți nehotărârea. Și mi-arată că ea a măsurat vibrația zonei respective. Nu a măsurat vibrația locului de muncă, pentru că o zonă, chiar dacă este foarte înaltă vibrațional, e posibil să nu-ți fie benefică ție, astfel încât îmi dă procente, 50% ăla, cum îi spune,
locul de muncă de acolo, da? Excluzându-mi de la o parte vibrația zonei, de la o parte absolut tot și 50 ăsta. Și îmi spune exact așa, ca să învățăm ce înseamnă hotărârea și determinarea și răbdarea, zice, o lăsăm într-un fel de lecție aici. Adică ceva de genul, îmi explică spiritul meu, benefic e și ăsta, benefic e și ăla. Depinde de ea cum alege. Rămâne pe linia asta sau schimbă linia, se duce acolo. Ca și linii, spune ca să nu îi aprindem beculețe cu și mai multe întrebări, spune că ambele linii sunt benefice. Da, într-adevăr vine o perioadă în care apar foarte multe întrebări și curiozități și vrem să înțelegem cât mai mult. Ora ei de naștere este 16:30, vrea să știe? Nu. Nu e. Dar ți apare vreo oră? Nu mi-apare o oră, dar, cum să spun, îmi apare mai, Sus sau mai jos? mai jos, mai înserat. Acum, spiritul meu spune exact așa, zice, da, cum interpretezi tu, e ok, zice că așa văd și eu, dar, zice, 16:30 poate să fie la voi oră de vară sau oră de iarnă. Aici e puțin diferența, dar oricum ar fi, nu, mai spre 6 mă duce. Mai spre seară, adică? Da, mai spre seară, mai spre 6, mai spre 18 ca și oră. Așa mă duce pe mine. Acum să ne spună luna care e născută, să vedem dacă se potrivește, dar... Nu. Iulie. Nu, e seară. E seară. Mai spre seară. Deci vezi întunecat, zici? E semi-întunecat, da, în 4 în niciun caz nu e. Și nu mă duce mai sus, nu, mă duce mai jos. Până în 6, cu siguranță nu. După 6, dar nu cu foarte mult. Dar 6 mi-arată oră principală. Poate 18:30. Nu 16:30. Poate 6:30. 18. Ca să nu confundăm. Hai să zicem 6, dar e 18 cum ar veni. Da. Bun. Cât la sută este adevărată tema mea natală făcută de astrologul Andreas din Italia? Privind din prisma lui de vedere și din adevărul lui, 100% spune. Privind din prisma ei și din adevărul ei, 75%. Deci ea, partea ei subliminală, își cunoaște mai bine adevărul și răspunsul ei este că 75%. 75%, corect. Ea a spus informația. Am înțeles. La chestia asta cumva ți vine și o oră, corect? Îți trebuie o oră. Adevărat? Da, păi de asta. De asta înțelegi? Corect. De asta e doar 75%. Corect. Corect, pe auzisem că n-are ora. Și zic că îți trebuie o oră și zic că da, îți trebuie o oră. Da, deci, la astrogramă îți trebuie o oră fix. Programul de îmbătrânire, dacă se poate scoate. Se poate inversa, nu se poate scoate. Adică să întinerești în loc să îmbătrânești? Oarecum să te menții cam la vârsta la care îmi arată -5, -10, mai mult nu mi-arată. Nu-l pot scoate, spune spiritul ei, dacă la asta ne referim. Să-l scoatem, nu-l putem scoate pentru că face parte din fizic. Dar ori îl putem ține pe loc, ori îl putem inversa puțin, știi? Și la inversare mi-arată în jur de 5-10 ani. Cam așa. Zice, dacă vă gândiți voi acum că, poftim, zice, de vârsta mea, ai 40 de ani, dar îl inversăm cu 20 de ani, zice, nu ne mințim că nu ne place. Nu merge așa. Plus de asta, spune spiritul ei, corpul fizic este menit în doctrina actuală, îi arată marjă de funcționare. Marja de funcționare mi-l arată în jur de 130-135 de ani. A corpului uman. A fizicului, da. Am eu o curiozitate acum.
există cumva o zonă în ce am simțit eu acum, când ai vorbit de programul de îmbătrânire. În emisfera dreaptă, care ține de programul de îmbătrânire, un punct, în zona creierului, în zona creierului, în mijloc. Dar ai dreptate, este puțin. Puțin, o o idee spre virgulă dreapta. spre dreapta, da, un pic de tot. Acolo, Și este în jurul glandei pineale. acolo trebuie umblat, pentru că în momentul ăsta se mișcă la mine. Când am fost concentrată pe programul de îmbătrânire, a început să se miște așa. Să se activeze. Da, se mișcă informația. ceva în interior. Da, informația. Bun, deci acolo este. Al treilea oi, cum se prezintă la ea, dacă este deschis? Mai deschis decât e necesar pentru ea. Nu e bine. Nu este bine, dar nici nu vrea să-l mai asezoneze puțin. Înțelegi? La care spiritul i-a spus că nu este nicio problemă. O să înțeleagă, ieși, o să ieși. În momentul în care va începe să vadă mai mult decât se așteaptă ea să vadă, va cere singură să îl mai asezonăm. Până atunci zice, la fel zice, îi mai oferim o lecție. Da. Să înțeleagă că graba strică treaba, cum zicem noi. Moldavitul ei este natural. Care nu ți l-ai adus să-l ții în mână, Elena, ca să-l conecteze. Mi-a venit oarecum. Cum e? Oarecum? Nu, Îl țin în mână. Nu 100%, a? Da, nu îmi vine de 100, nu îmi dă niciun procent, mi-a scris oarecum. Și îmi spune că moldavitul în mod normal ar trebui să fie meteorit. La care spiritul ei spune exact așa, zice, hai să fim serioși, că nu pică pe pământ meteoriții fiecare lună. Da, păi cât să vinde el pe piață. Și în ce constă beneficitatea lui Amalia? Pentru că el venind de sus din spațiu bruscă. are o... Nu, altceva vreau să... Venind din spațiu are o altă frecvență decât materialele de pe pământ? Oh, da. Prin asta ne ridică frecvența și nouă? Dar nu zice că ne ridică frecvența, nu, ba din contră, aduce schimbare bruscă și radicală, în sensul că spiritul meu spune, ok, este de știut că nu este un cristal pentru începători, este un cristal destul de puternic. De ce? Pentru că mi-arată ceva de genul că îți schimbă viața radical. Mi-arată că dacă ai 7 măști, gen 7 corpuri, 7 fațete ale corpului puse una peste alta așa, în momentul în care ții moldavid îți pică una după alta, una după alta, una după alta, până când rămâi la esența ta pură. Iar lucrul ăsta poate cauza frică, adică poate amplifica, chiar dacă el va scoate și frica respectivă destul de repede, dar până ajunge să scoată frica, o amplifică foarte mult, poate destabiliza, poate induce șocuri, poate induce, îmi arată declic vibrațional, adică șocul să fie atât de mare încât să te debusoleze, nu, să stagnezi puțin, ceva de genul să bage în colaps puțin fizicul. Și marea majoritate mi arată că în momentul când se întâmplă transformarea asta, marea majoritate îl aruncă cât mai departe, când ar trebui ceva de genul, a intrat în horror, joci, n-ai ce să faci. El este foarte bun, el te ajută foarte mult, dar îți trebuie o anumită pregătire, atât a fizicului, cât și a psihicului, cât și emoțională, cât și mentală, cât și a ego-ului, cât a tuturor, adică să înțelegi cum lucrează. Plus de asta, cu o persoană cu care trebuie să te cerți, de exemplu, ca să poți să echilibrezi o karmă sau ca să poți să echilibrezi o lecție, dacă ți s-au dat semnale că tu trebuie să te cerți cu persoana respectivă și ai tot ținut în tine și te-ai tot abținut, în momentul când ai intrat în fuziune, cum ar veni cu vibrația, frecvența moldavitului, gura mi-arată că ți-o apă dinainte și începi, adică ceva de genul te forțează să rezolvi lucrurile foarte repede. Un impuls mai... Corect.
mai mare. Dar și după aceea, cum să spun, tot ce ți este menit prin frecvența care o ai în tine, prin energia care o ai în tine să intre în viața ta, mi-arată foarte multe căi care ți le deschide, știi? Adică înlătură blocajele după aceea. Întâi te vindecă, te purifică și după aceea te reumple. Dar poate să dureze. Adică, în special umanii, spune spiritul, ei nu prea sunt obișnuiți cu așteptarea. Pentru ei, câteva luni, un an de zile e tragedie. Da. Dacă se poate ieri. Corect. În concluzie, moldavitul ăsta, în Este un cazul cristal ei, foarte bun, dar periculos. În cazul ei este ok. este natural, adevărat? Oarecum. Nu-mi dă alt răspuns. Poate fi altceva, dar încărcat cu informația asta să facă așa ceva, ce ai zis tu? Nu? Mai degrabă să fie luat, îmi spune spiritul meu, dintr-o zonă în care a fost un meteorit și să conțină din meteoritul respectiv. Ai văzut ca și când Să împrumute. ca și când ar fi o pilitură de fier pe un pământ. Știi? Și din pilitura respectivă, poftim, a rezultat pirita la cum îmi arată. Asta nu înseamnă că este 100% aur pirita, asta înseamnă că conține praf de aur pirita. Ce culoare are Elena? Verde închis. Verde vir. Bun. Câte aspecte de ale ei mai are prin alte dimensiuni, dacă mai are? Mai are, dar nu-mi dă numărul corect și concret. Este timpul să și le aducă înapoi? Nu îi se va permite să facă lucrul ăsta. Pentru că e, cum să spun, în primul rând acelea funcționează, nu vorbim de clone, funcționează ca întreguri în adunare de experiență și nu avem nici nu e ok să intervenim, nici ele nu intervin, adică se barează cumva. Sunt aspecte energetice, înțeleg, da? Energetice. Nu susține corpul uman. Nu are treabă cu corpul uman, nu. Nu susține alte corpuri umane, am vrut să zic. Nu. În alte dimensiuni are, în fizic nu are. În alte dimensiuni are aspecte. Corect. Din ce dimensiune vine spiritul ei? Din toate, îmi spune. Are multă experiență pe Terra? Multe vieți, multe... Te referi la ea sau te La referi ea, la el, întreabă? Păi n-a fost mereu cu ea, spiritul ei? Nu a fost mereu cu ea. Tocmai de aceea nu înțelege întrebarea ta. Când ai spus din ce dimensiune vine spiritul ei, după aceea ai întrebat, are multe vieți pe pământ, iar el te-a întrebat, te referi la mine sau la ea? Hai să La zicem, mine ca spirit sau la ea ca suflet? Hai să zicem la el ca spirit, dacă are experiență Are o vastă experiență, îmi spune. și din ce, așa, acum în ce dimensiune se află, de exemplu? În 5. Este alături de ea? Întotdeauna de când s-au reîntregit, spune. De la prima sesiune sau a doua? De la prima. Împământarea o face corect? Ea se întreabă. De cele mai multe ori, da. Dar are momente și când o face pe grabă, doar că trebuie să o facă. Și atunci nu prea iese, dar e ok. De ce are piedici în obținerea și mutarea la noua casă? Durează lucrările acolo, cu primăria? Pentru că are regrete aici și are puțin frică de necunoscut acolo care o ține pe loc. Are puțină nehotărâre, spune. Dar se vor rezolva, nu e de durată. Iar faptul că o ține puțin pe loc, asta înseamnă că o face puțin să nu mai facă totul pe repede înainte. Colecția răbdării, zici că este? Să învețe să aibă Este răbdare? E și asta? colecția răbdării și a interiorizării.
trebuie să învețe să-și activeze, dar nu să-și activeze, trebuie să învețe să se bucure de rezultatele pe care le-a obținut până acum. Este foarte important pentru ea. Dacă, mai are o curiozitate și e ultima, dacă s-a mai întâlnit în alte vieți cu Adrian, persoana de care ne-a vorbit înainte. S-a întâlnit în alte vieți atât cu Adrian, cât și cu noi, cât și cu cealaltă de care a vorbit. Bun, deci ne-am cunoscut cândva, da? De mai multe ori, spune. De asta ne-am și reîntâlnit acum? Prin frecvența, prin atracție, ne-am recunoscut sau am avut nevoie unii de alții? La nivel de suflet spune că am avut un fel de înțelegere, în sensul că care se ridică prima în conștiință va atrage și pe celelalte după. Dar da, ne-am întâlnit și în fizic de foarte multe ori. Ba chiar ne-am ajutat de câteva ori în niște războaie. Cel puțin, uite, îmi spune spiritul ei că a fost refugiată la un moment dat și era urmărită. Și tu ai ascuns-o și ai hrănit-o o perioadă lungă de timp. I-ai oferit confort, protecție și siguranță. Iar recunoștința ei, adică a fost ceva de genul, s-a rugat pentru binele tău și și-a dorit ca odată cândva să poată să-ți întoarcă favorul. Interesant. Am întrebat de spiritul ei ca vechime, dar tu m-ai întrebat și de sufletul ei, iar eu am omis ce poate să ne spună. Pentru partea ei fizică, sufletul ei are vechime, are cunoaștere, se pare că are cam veche. Are de toate, spune spiritul ei, dar faptul că ea pune întrebări dacă are cunoaștere, spune că asta este irelevant. În ADN-ul ei există foarte multă informație stocată. Cred că eu m-am exprimat greșit. Dacă are experiență multă, dacă are vieți multe pe pământ ca suflet. Nu poate să-mi spună, nu mai pot să văd eu lucrul acesta, dar îmi spune că are destulă experiență pe pământ în diferite experiențe, adică atât bune cât și atât cu plus cât și cu minus. Minusul ăsta îl interpretez ca viețile alea grele, cu rușine, cu umilință, cu suferință, cu pierderi, știi? Da, acum mă gândesc cum am găsit-o noi în prima sesiune, că era la pământ cu 20 ceva energia sufletului și deși avea vechime, ajunsese la capătul puterilor, ca să zic așa. Avem multe de învățat din cazul ei, din cazul Elenei, ca să zic. Da, bun. Acum hai să ne facem treaba. Astea au fost curiozitățile ei. O scanare a Maria, să vedem dacă mai are ceva, dacă are contracte. Și mai avem doar vreo 2 întrebări, care sunt de final, după părerea mea. Deocamdată să vedem cum arată ea. Numără totuși pentru contracte. Ea mi-a zis că n-are, dar vreau să mă asigur. Foarte bine, Maria. Elena, chemi acum toate contractele, dacă mai sunt, dacă au venit din urmă, dacă mai a apărut ceva. Când număr până la 3, rogi spiritul tău să aducă toate, să cheme toate entitățile cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprente, orice, de oriunde, de oricând. 1, 2, 3. Acum, absolut tot se prezintă în fața voastră. N-a apărut? Nu a apărut. A venit primul om, dar fără nicio foaie, fără nimic și îmi spune că se stă cu ochii pe ea. Și am întrebat de ce se stă cu ochii pe ea și mi-a spus exact așa, tocmai pentru că nu are contracte, se stă cu ochii pe ea, în sensul că nu poate fi lăsată liberă. Păi da.
Matrixul e Ok, noastră. nu te supui regulilor, dar nici nu poți fi lăsată liberă. Tot timpul trebuie să ai supraveghere, spune. Dar ce ar putea să se întâmple dacă nu are supraveghere? De ce o supraveghează? Este normal, toți sunt supravegheați, spune. Care e scopul lor? Al celor care supraveghează? Al ordinii și al disciplinei, îmi spune. Noi nu suntem capabili singuri să ne păstrăm ordinea și disciplina? Ai fi uimită de ce sunteți și de ce, mai ales nu sunteți voi capabili, spune. Când suntem liberi, facem prostii, facem greșeli, stricăm ceva în Matrix, stricăm ceva, ordinea universală. Nu doar Matrixul îl stricăm, dereglările și undele care se produc în special aici din fizicalitate, din această dimensiune, îmi arată cum pleacă ca unde către multivers și către macrovers. Și ce efect Tocmai au? de aceea spune că s-au și mulțit navele, pentru că tot ce înseamnă dezechilibru aici, în semințele lor stelare, se duc peste tot. Și ce înseamnă asta? Dacă se duc peste tot, cum afectează Pământul? Dezechilibrează Dezechilibrează foarte mult. Universul dezechilibru. sau atmosfera Pământului? Macroversul. Macrovers. Nu ne referim doar la... Deci nu ne referim doar la o bucățică, ne referim pe un întreg foarte, foarte vast, spune. Adică pot câteva suflete să dezechilibreze Universul ieșind din Matrix? Spune exact așa, dar nu neapărat ieșind din Matrix, inclusiv prin firmament pleacă dezechilibrele astea energetice. Înțelegi? Și spune că nu trebuie neapărat mai multe suflete, dacă unul cu o energie foarte puternică, cu minimul de conștientizare, se apucă și calcă și încalcă regulile, mi-arată, poate să producă dezechilibre foarte mari. Atât în Matrix cât și în afara Matrixului. Adică noi, dacă suntem liberi, nu e bine? Nu există libertate, depinde cum înțelegi tu libertatea. Dacă nu avem contracte. Asta Da, înseamnă din pentru punctul noi ăsta de libertate. Să vedere, facem ce vrem. cei care ard contractele, da, din punctul ăsta de vedere se pot considera liberi. Asta nu înseamnă că au dreptul să facă ce vor. Trebuie să fim foarte conștienți și foarte inteligenți ca să nu încălcăm. În primul rând trebuie să fim disciplinați, spune, Disciplinați, lucru da. care ne lipsește cu desăvârșire și trebuie să recunoaștem lucrul ăsta, spune. Ce înseamnă disciplinați? Disciplină mentală, disciplină emoțională, disciplină morală. Adică să nu folosim frecvențe. Nu e vorba de cuvinte sau frecvențe. ce? Adică Comportament adecvat? Ce înseamnă nu pentru doar- el? îmi arată că nu doar verbal putem să dăunăm. Gândurile noastre sunt cele mai emit importante, da. frecvențe. Corect. Păi dacă nu avem contracte și suntem liberi, gândurile noastre nu sunt bune, nu sunt plăcute, nu sunt corecte, nu sunt în armonie. Te întreabă, sunt în armonie? Cei care au scăpat de contracte și care Nu, se ocupă de... el te întreabă pe tine că n-ai contracte, ai gândurile în armonie? Sunt în formare, că nimeni probabil nu le are așa de repede, dar se străduiește să fie în Dar dacă am contracte, sunt în armonie, sunt mai rău în dezarmonie. Eu nu-l înțeleg. De ce consideră că dacă am contracte e mai bine? Și dacă n-am contracte e mai rău pentru macro-univers? Pentru că logica mea îmi spune că dacă sunt liberă și am energia toată la purtător, cu timpul mă disciplinez și mă transform într-o lumină sănătoasă, curată, echilibrată. A început să râdă. Nu așa repede, e adevărat, dar în timp. Așa gândesc eu, mă rog, acum în corpul ăsta al meu. Că cu contracte am văzut cât e de rău. Acum să văd cum e și fără contracte. N-are logică ce spun? Sau e vorba de avantajele lor? Cumva. Când suntem liberi. N-am auzit ce ai zis, Sandra. Sau e vorba de avantajele lor, că nu mai au atâtea avantaje când suntem liberi.
Mă auzi? Da, eu te aud. Acum auzi? Scuze, s-a întrerupt. Sau e vorba, da, nu mi-am pierdut ideea, chiar dacă te-am întrerupt. Sau e vorba de avantajele lor, dacă noi nu mai avem contracte și pune pe seama dezechilibrului Universului? Avantaje sunt de ambele părți, spune. Doar că ceea ce nu știm noi e că în momentul când avem contracte, nu mai suntem noi considerați răspunzători pentru multivers și pentru macrovers. Atunci sunt trași la răspundere cei care au contracte. Tocmai de aceea ăla care e contract va fi întotdeauna atât de supus încât să nu facă prostii, cât să fie entitatea respectivă trasă la răspundere atât de mult. E ca și când te duci într-o grădiniță și există reguli. În momentul când se întâmplă ceva cu copilul părintelui, este răspunzătoare învățătoarea sau educatoarea, îmi spune. Dar dacă dăm la o parte învățătoarea și educatoarea, copilul acela e scăpat de sub control. Ba mai mult de atât, mi-arată că în momentul când iese pe poarta grădiniței, poate să dea o mașină peste el și absolut nimeni nu este răspunzător. Dar deja în momentul ăla e ca și când ieși din apartenență. Adică mi-arată cum zaci ca un cadavru acolo pe asfalt și absolut nimeni nu-și asumă responsabilitatea pentru tine, nimeni nu face nimic cu tine. Să înțeleg că entitățile sunt răspunzătoare în fața cui atunci când încalcă legile și cei care au contracte cu oamenii. Există consilii superiori, spune. Ale lor, da? Ale Matrixului. În interiorul Matrixului. Atât ale Matrixului cât și Federația Galactică, federațiile galactice spun. Deși noi trăim cu impresia că este un haos total, în orice rău există o rânduială, spune el. Bine. Dacă ar fi lăsați de capul lor, n-ar mai fi, mi-arată că n-am mai fi în postura asta. Eu bănuiesc că toți cei care se eliberează și au tendința să se elibereze, reușesc să se disciplineze atât încât să nu perturbe Universul. Poate nu atât de repede, dar în viitorul apropiat reușesc să o facă. Nu e ușor în corpul fizic, dar asta nu înseamnă că trebuie să încheiem alte contracte ca să rămânem disciplinați? Nu spune nimic de încheiere absolută. Adică a făcut ceva cu mâna că nu trebuie neapărat contract. Înțelegi ceva de genul că ți-ar trebui colaborare, dar se abține că știe că nu traduc chestiile astea. Bun, hai. Deci de ce s-a prezentat până la urmă în fața voastră? Primul om? Ca să arate și să ne arate că este ținută în evidență. Bine. Păi, poate să plece. Mulțumim pentru informație atunci. Altceva? Ce putem să-i facem? N-avem ce să-i facem, că nu are absolut nimic. A plecat. Foarte bine. Alte contracte zici că nu are? Bun. Hai să vedem ce mai are ea, ce blocaje, ce emoții, ce piedici, ce... Chakra gâtului, chakra rădăcină, chakra sacrală este puțin în dezechilibru. Acum ei le echilibrează spiritul ei, îi scoate nerăbdarea, îi scoate vinovăția, îi scoate resentimentul din inimă, din ficat și din șolduri, îi scoate frică și rezistență la schimbare din stomac, din renichiul stâng, din genunchi. Da. Îi scoate supunerea, îi scoate supărarea și mila din coloana vertebrală, din plămâni și din zona creierului de aici, de deasupra cefei. Îi reface câmpurile pe spate, în sensul că nu că ar fi fost
departe sau penetrate, cât o percep că de fiecare dată când face împământarea sau când stă cu atenția pe ea, își duce atenția foarte mult, inclusiv la mâini, văd, pe tot ce ține de față. Nu stă cu atenția deloc pe spate, nici pe zona cu coate, adică tot ce ține de jumătatea corpului din spate, pe alocuri puțin pe picioare. Vă văd că își duce atenția și pe spate. Ne stând cu atenția acolo, e ca și când observ că radiestizic își reface câmpurile. Dar cu atenția, nu prea. Zice că încă o doare osul de la șoldul stâng. Da, îi mai trebuie o umplere. Bun, și ne roagă să o facem acum, să activăm o frecvență plasmatică. Mai bine la împământare. La împământare. Rinichiul stâng se mai face simțit uneori când ridică ceva greu. În burtă. A rămas cu sensibilitate, spune spiritul ei. Este mai fragil. Nu are o problemă, este mai fragil, a rămas cu sensibilitate, dar plus de asta o mai ajută pe ea, mi-arată când stă numai în picioare și face treabă și e cu tot timpul împărțită. În momentul când simte sensibilitate, ea ar trebui să se așeze, să se întindă. E ceva de genul să-și ia timp pentru ea. Să o odihnească, să se refacă. În burtă ce ține și nu vrea să dea drumul. Uneori o simte foarte umflată. Ce se întâmplă acolo? Emoții ceva? Inhibare. Inhibare, se inhibă foarte mult. Și, se abține de la anumite chestii, da? Și sub inhibare îi percep rușine, timiditate. Să scoată de acolo tot ce o ține pe loc, tot ce determină să se umfle. Așa, ia vezi ce mai are de scos. Este energie preluată pe piciorul stâng, îi mai percep. Și în palme. La fel, are niște energie preluată. Să scoată, să elibereze, să transforme în energie pură sau în energia vindecării. Nu-i mai văd. Ok. Bun. A scos tot ce avea de scos. Merge mai departe. Linii de potențial de suferință, dacă are ceva, să curețe și acolo. Bun. Propuneți acum, Elena, pe linia de potențial, ce-ți dorești tu să se întâmplă cu casa mai repede, să lucrezi. O să curățăm casa când ajungem la punctul ei. Dar propuneți acolo cu serviciu, da? Ai zis ceva și de servici. Propuneți concret să ai serviciul potrivit, la momentul potrivit pentru tine, cum e mai bine pentru tine. Și aici să vedem cordoanele, dacă are cu persoanele actuale, cu are cordoane, dar sunt curate. Curate, nu se deconectează de ele, să le mai transmită informații, atunci să fiecare să-și caute în interiorul lor valorile, calitățile, să-și cheme spiritul, sufletul să comunice. Și asta face și cu transgeneraționalul. Așa. Ea că am pus la punct pe ăștia din transgenerațional, văd. Imediat cum i-a chemat, toți au constat drepți. Transmite-le, Elena, tot ce vrei să le transmiți, ce mai aveai și credeai că nu poți sau n-ai reușit, ce consideri că au nevoie să audă, să înțeleagă, ca să conștientizeze și ei informația corectă. Și dacă vrei să tai legăturile, dacă nu... Le taie. Foarte bine. Și ai să-ți rogi spiritul să te atingă pe corp, să vezi dacă îl percepi și în ce zonă.
Roagă să te atingă pe undeva pe corp, unde să-l poți percepe. Dacă nu-l percepi, ne spui și mergem mai departe. Pe burtă? Pe burtă și pe coastele din dreapta, Sub omoplată. sub braț, Aha. pe față, aici. Dar pe față îl simt, Amalia, mereu, așa că mă atinge pe obraj. Mereu te asigură că e acolo, spune. Da, îl simt mereu. Așa este. Vezi dacă ai comunicare cu el și el are cu tine. Astăvară îl simțeam pe picioare, în jos, așa, de la genunchi în jos. Spune că depinde de zona care este receptivă. Te atinge exact pe zona receptivă pentru tine. Poate să fie pe picioare, poate să fie pe degete, poate să fie pe mâini, poate să fie în cap. Peste tot poate să depinde de zona care e receptivă în momentul respectiv. Dar poate să vină și în zona în care ea are nevoie de energie să o mai încarce sau ceva? Nu neapărat, nu. Dar dacă cerem, face asta? Spiritul? Câteodată da. Eu De simt, exemplu, îmi dă un exemplu. Acum, spiritul meu spune că zice că noi avem certuri familiare mai intense, spune exact așa s-a exprimat. Și spune așa, când Amalia nu are posibilitatea să-și facă singură o vindecare la spate, ea imediat spune, spiritul meu, te rog, ocupă-te. Și eu mă ocup în momentul ăla, dar nu mă ocup total. De ce? Ca Amalia să nu se obișnuiască leneșă și puturoasă și să mă pună doar pe mine să fac chestia asta, pentru că Amalia trebuie să învețe să facă singură. Deci dacă ai o durere, spiritul ți-o poate ameliora sau ți-o poate vindeca, dar un procentaj oarecum mai mic. De ce? Pentru că tu trebuie să fii atunci, mi-arată, mână-mână cu el. Să te vadă că pui și tu cum ar veni mâna la treabă, ca să înveți și tu să o faci, să nu înveți să te bazezi doar pe el. De asta m-a pedepsit pe mine într-o noapte, când i-am cerut să mă ajute noaptea asta să-mi facă una alta și m-a trimis în brațele unor entități de m-am trezit dimineața terminată și epuizată. Deci în loc să mă ajute, m-a trimis de m-a făcut Corect. praf. Așa este? Corect, dar nu te-a făcut praf, ți-a dat o lecție, Mi-a dat pentru o că lecție. exact asta spune. Te obișnuisei să îi spui, spiritul meu, fă-mi aia, spiritul meu, vreau să fac aia, spiritul meu, ocupă-te, spiritul meu, ocupă-te. Și a spus că noi nu facem diferența între un confrate și un servitor. Că exact majoritatea dintre noi Le-am așa e vorbit privim ca pe frumos. servitor. Spune că nu merge nici cu lingușeala, nu merge nici cu frumosul. Cât timp îi spui ocupă-te și fă, o să facă o dată, de 2 ori, de 3 ori. După aceea, dacă vede că îți intră în mână, fă, o face atâtic. Restul trebuie să pui tu, trebuie să reînveți tu cum se face. Asta e adevărată lecție. E ca și când trimiți un copil la școală, copilul vine acasă cu teme de făcut și le face mama. Unde a învățat copilul să scrie? Mi-aduc aminte că acum de curând, săptămâna trecută, m-a pedepsit. Da, știe și lucrul ăsta. M-a pedepsit rău, m-a băgat în brațe, m-a trimis în brațele lui Iahve. Eram cu contractul între mine și Iahve, eu cu o mână pe contract și el cu o mână pe contract, gata să închei. Bine, eu nu încheiam, dar acolo m-a băgat. Într-o operație, mi-a pus un capac peste abdomen și mi-a încheiat în contract. Adică nu eram pâncheate, în sfârșit. Da. Nu, spune exact așa, nu, zice, exagerezi și dramatizezi puțin. Nu, aveai interferență în momentul respectiv, stăteau cu ochii pe tine,
tu te cam blazase și îl lăsai doar pe el, iar el s-a dat puțin la o parte și a lăsat pe aia să-și facă treaba. Nu te-a împins el în brațele respectivului. Dar spune exact așa, dacă te întreb dacă aș fi acționat și nu ți-ai fi dat tu seama, răspunsul este nu, nu aș fi acționat, te-aș fi lăsat să-ți duci lecția mai departe. De ce? Ca să te înveți să lucrezi singurică. Dacă eu nu mă prindeam atunci, o pățeam rău. Da. Nu o pățeai rău pentru că ieșeai din așa ceva și el știe sigur lucrul ăsta. Am ieșit foarte greu. 2 Greu săptămâni pentru tine. 2 săptămâni nu e ușor. 2 săptămâni nu sunt 2 ani sau 20 de ani. Da. Bun, hai să vedem ce mai avem. Conexiunea cu energia pură a Pământului, Elena, să ce faci? Egregoare, conștiințe colective. Păi am trecut de asta, n-ai deconectat-o? Egregoare, conștiințe colective, bun. Am deconectat, s-a deconectat de cordoane. De programe și cordoane. Bun, hai, deconectare și de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor, dacă mai are. Să-și ia toată energia de acolo, să șteargă orice urmă, orice amprentă. Da, s-a deconectat, energia nu și-a luat-o, n-are ce să ia. Așa, gata. Își propună să-și șteargă urmele, să nu se mai ducă acolo, să fie mai atentă. Bun, păi mergem la conexiunea cu energia pură a Pământului acum. Și fă-ți și conexiunea, Elena, din centrul tălpilor tale, 2 fascicole de energie. Ți le imaginezi cum crezi, se adâncesc în centrul Pământului și te conectezi cu energia pură a Pământului, cu sfera de lumină puternică, strălucitoare, cu încredere, de stabilitate, cu care te conectezi acum cu iubire și recunoștință. Atâta timp cât te experimentezi pe pământ, spui, după care te deconectezi de tot și toate ca să fii liberă. Dar deocamdată te umpli de această frecvență, de această energie puternică, de magnetismul pământului. Mulțumești pentru susținere și te întorci în corpul tău și te umpli până în creștetul capului, în toate celulele tale, în toate câmpurile tale de această frecvență. Și acum, mai avea conexiunea cu Pământul, Amalia? Da, și cu sursare. Bun, să-și accentueze atunci și cu sursa. Cu mulțumire, iubire și recunoștință, la fel, să-și mai amintească de toate calitățile, capacitățile, valorile ei, puterea ei, voința ei, încrederea în ea. Să-și folosească răbdarea în modul cel mai optim, atenția și încrederea în ea, voința și puterea, în modul cel mai optim pentru corpul ei, pentru experiența ei, și să se așa. Conexiunea cu sursa pură, astfel își face și se întoarce în interiorul ei și își activează toate memoriile și puterea inimii, acceptă și integrează energia masculină cu energia feminină și cele 3 părți, dacă sunt integrate, se mai dea o comandă. 6 catene ADN reactive. 6 catene ADN active. Bun, cu ocazia asta să mai revedem. Curățarea casei. Mergem la curățarea casei să vedem ce are de curățat. Vrea să-și curețe și casa pentru care are deja acte pe care o renovează primăria. Și mai are o mașină. Așa. Acolo. Da. Și la mașină destul de multă energie grosieră. În special pe partea de la jumătate spre față.
Da? Și portalul respectiv bloca lucrarea. O să o primească până în anul nou, până Revelion sau după? Casa. După. După. Bun, mașina a curățat-o. Și a fost ultimul punct. Robinetul abundenței, cum se prezintă la ea? Destul de bine. Ce-mi place, că ce-mi place, deși eu dilat în ultimul timp robinetul ăsta, nu, ăsta este destul de micuț, dar curge fluent. Înțelegi? Câteodată îi mai curge pe alături, dar văd că îi curge pe alături în momentul în care dă bani. Și în momentul în care dă bani cu strângere de inimă. Atunci văd că se mută fluxul pe lângă ea. Trebuie să învețe să-și ia energia de fiecare dată când dă bani. Chit că știe că îi dă și nu îi mai vede, dar să-și ia energia banului înapoi. Păi stai, când îi dă... Nu contează că îi dă băiatului, că îi dă vecinei, că îi dă când dă, la magazin. Asta vreau să zic, că îi dă degeaba, nu cu un scop, nu să cumpere ceva. Nu sau... contează. De orice fel. E inclusiv la magazin, dacă cumpără un produs și ea consideră, mi-arată că produsul respectiv e mai scump, dar totuși ce-l dorește, dar îl dă așa cu strângere de inimă, să-și ia energia înapoi. Imediat să lucreze pe chestia asta. Deci nu, e e ok. Bine. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare? 97%. Da. Am uitat la împământarea Maria să-i băgăm frecvența de care ne-a rugat ca să-și vindece Eu activez. Așa. Cât timp mai vorbesc eu cu ea? Vreau să mai spun ceva și și era destul de important și mi-a fugit. Când am zis de conștientizare? Sau mai înainte? Cum te simți, Elena? Bine. Da. Mulțumesc, spiritul meu. Pe linia de potențial, ok, și-a pus cheia casei, da, mai durează. Deci casa mai durează câteva luni, dar o va primi. Și și-a pus locul de muncă din partea cealaltă. Păi îl știi, Elena, locul de muncă? De muncă îl cunoști? Mă duc săptămâna asta să-l văd, dar cunosc. Păi, cunoști subiectul, asta zic. Da, cunosc, da. Nu cunosc, cunosc prin cineva, probabil. Da. Ok. Stai să activez frecvența. Așa. Dacă mai ai întrebări, Elena, dacă mai ai ceva nedumeriri, poți să-mi spui. Nu, e bun așa. E bine așa. Stai cu atenția pe șold, Elena. Bun, rămâi atenție. Și la rinichei lucrează. Și la intestinul gros îi lucrează. Foarte bine. Asta n-ar trebui să doară, e lăptoasă, e lichidă. Frecvența asta? Se simte un pic cald.
Rigiditate era la șoldul ăsta. Am perceput că după ce a umplut aici în șold, după aceea a început să miște șoldul ca osul respectiv să reintre în lichid, cum ar veni, știi? Așa. Să lubrifieze bine. Da, uite, o comandă ar fi bună de recuperare a lichidului care întreține articulația. În general, în corpul ei, toate articulațiile. Nu e recuperare, spune spiritul ei, ăsta trebuie refăcut. Ce trebuie? Refăcut. Cum se reface? Prin frecvențe energetică. Și prin mișcare, prin gimnastică, eu știu. Se recuperează lichidul care întreține articulațiile. Corpul o creează. Mai greu, spune. Da, de durat. Adică mișcare ușoară, gimnastică, mers pe jos, nu excesiv, nu obositor, într-un anumit ritm, într-un anumit fel. Și Iar cu corpul intenție. trebuie să Iar corpul zice trebuie să-ți conțină toate fluidele necesare, tot ce însumează parametrii de formare ale chidului respectiv. Dacă din corpul tău lipsește colagenul, spune, dacă din corpul tău lipsește mineralele responsabile pentru așa ceva, la fel. Deci trebuie să ai Gata, corp, frecvența. toate elementele ca să poți să creezi Da. lichidul. Corect. Bun, Corect. mulțumim. Metabolizare câte zile? 2. Accentul de publicare ne l-ai dat. Da. Altceva nu mai ai spus, da? Cum te simți, Elena? Ești bine? Foarte bine. Bine, închidem aici. Vă mulțumesc. Mulțumim și noi. Vă deconectați de tot și toate.